Hai. Contează numai să mai strângeți fesiere. Așa. Bună dimineața și bine v-am regăsit la un clip de pe canalul meu de YouTube. O zi din viața mea în pregătirea pentru concurs. Sper că vă place suportul meu de la valieră, adică lănțișorul și forma pe care o să vedeți și mai târziu. Astăzi suntem mai repede înainte cu intro-ul. Aici am prima masă, 80 de grame de griș, la care am pus aproape 800 de ml de apă și acum 2 ore când l-am pus în frigider arăta ca o ciorbă și acum, după cum puteți să vedeți, s-a întărit foarte, foarte bine. Aici am pregătit masa de după antrenament, 300 cartofi, 150 piept de pui, 250 mix de legume. Aici am gătit 150 de grame de piept de pui pentru a treia masă, care o să fie o salată pe care o să o vedeți cel mai probabil, pentru că, da, mai scăzut mâncarea, suntem în 200 de carbs și prefer să țin mesele astea și ultima masă mai bogată în carbohidrați. Ce mănânc practic la prima masă și cum o asamblez? Aici avem grișul care vi l-am arătat mai devreme, am pus scorțișoară peste el. Aici am 100 de grame de afini care le-am băgat la microunde, pentru că așa îmi place mai mult să iasă un pic de suc din ele și au un gust foarte, foarte bun. Am dat pe lângă, bine, nu-i problemă. Peste care o să adaug cele 40 de grame de pudră proteică, pe care am făcut-o cu apă într-un pahar, whey drip, după cum știți că se mai spune, pe care o să pun așa frumos peste, deci îmi plouă în gură deja. Asta cred că e masa mea preferată a zilei. Peste care, ca sursă de grăsimi, cântărim 20 de grame de unt de arahide. Asta e prima masă, după cum am spus, lângă care beau o cafeluță cu scorțișoară peste ea, pentru că îmi place foarte mult scorțișoara. Aici am vitaminele pe care le iau cu prima masă. Iar pe masa de după antrenament mai rămâne să fac 2 ochiuri repede în tigaie, să le arunc pe ăsta și să o condimentez. Bag să mănânc, când fac ghiozdanul, plec la sală și mai povestim de pe drum. Am și pornit ciocăind spre Revo Mănăștur. Și dacă vă întrebați de ce m-am grăbit și de ce am mâncat așa de repede înainte de antrenament, adică la așa scurt timp față de antrenament, e pentru că prima dată înainte de antrenament o să facem posing cu Sebi și cu ceilalți băieți de la pregătire. Să vedem dacă suntem în grafic cu forma și cu posing-ul și cu tot. Am mâncat la ora 11 și un pic, 11 și un sfert, 11 și 20, cam așa. La 12 trebuie să fiu în sală, pe până la 1 și un pic facem posing, după care urmează să încep încălzirea și să-mi fac antrenamentul. Astăzi e marți, avem un antrenament de push, deci piept, umăr și triceps. Și după cum nu am spus la începutul videoului, suntem la 7 săptămâni și jumătate față de concurs. Forma se îmbunătățește, deci e foarte bine treaba asta. Cântarul merge în jos. Da, de astăzi e marți, de duminică, de la check-in, am scăzut din nou mâncarea. De la 250 de carbohidrați pe zi am ajuns la 200. Nu-i mare lucru, adică câte 50 grame de carbo. Să simt, dar nu pot să zic că mi-e foame sau ceva, pentru că mi-am prostat toate mesele la fel. Mai puțin a treia masă, care o sacrific, să zicem așa. Nu am practic carbohidrați complex și la ea am salată cu piept de pui și cu ceva legume fresh. Depinde de zi și cum am chef. Așa că am păstrat mesele cu cantitate mai mare de carbohidrați dimineața, înainte de antrenament, adică după antrenament. A treia masă e low carb și ultima masă am lăsat-o cu carbohidrați, adică o văzut, ca să am sațietate și să pot să mă culc, deci ca să pot adormi în liniște și pace. Și încă nu mi-e foame, deci asta e o chestie foarte bună, pentru că nu presimțați senzația de foame. Eventual între prima și a doua masă, adică între masa pre și post-workout, când e chiar o distanță mare, pentru că mănânc de obicei cu o oră, 2 înainte de antrenament și antrenamentul durează el în sine 2 ore și ceva. După care fac și o oră de cardio, că mi-a mărit și cardio la o oră fix. Deci, da, vreo 4 ore aproximativ stau la sală. Între masa 1 și 2 am o distanță de 5-6 ore, în care atunci să zicem că mi se face foame, dar pentru că e distanța foarte mare între mese, nu că ar fi mesele prea mici sau chestii de genul. Și în rest, alte aspecte referitoare la pregătire, cu energia stau bine, zic eu încă, chiar dacă uneori am niște sări de oboseală, cum am zis, după zilele cu antrenamente mai grele, plus cardio, atunci mă simt un pic cam obosit. Și a doua dimineață inclusiv mă trezesc mai obosit, așa pur și simplu
Mă trezesc, mănânc, beau cafea, ajung la sală și zici că încă nu m-am trezit. Gen, efectiv zici că încă nu mi-am deschis ochii. Dar asta nu se întâmplă în fiecare zi. Da, și am uitat să zic, cu scăderea asta de carbohidrați, practic intru pe ciclizare de carbohidrați din ce mi-a zis Sebi, dar nu știu exact încă. Și săptămâna asta am 200 în zile cu antrenament. Și joi, în ziua de pauză, o să am un refeed, adică o zi de high carb, sau cum vreți voi să-i spuneți, în care o să am 500 de carbohidrați. Și abia aștept, sincer, să mănânc și să văd cum o să mă trezesc vineri dimineață. Că practic asta e o simulare a unei încărcări cu carbohidrați înainte de concurs. Chiar dacă mai trebuie să dau jos grăsime, nu sunt formă de concurs, dar nici foarte departe nu o să vedem cum reacționează corpul la o încărcare cu mai mulți carbo. Teoretic ar trebui să mă trezesc pe scurt foarte pompat și cu mușchii plini și cu vene și vascularizare bună. Aștept, sincer. Oricum, cel mai probabil o să pun pe Instagram cu forma mea de după încărcare. Aveți Instagramul meu aici, am început să fac mai multe reel-uri cu mine din sală. Am făcut o postare, mai exact un physic update, să zic așa, în care am pus niște poze cu mine și am spus în descriere cum mă simt, toate datele tehnice, să zicem, calorii, macronutrienți, splitul de antrenament. Sunteți curios să vedeți mai în detaliu cum mă simt, cum decurge pregătirea mea pentru concurs, pentru IMBA 2025. Dați un follow pe Instagram ca să fiți mai la curent, pentru că pe YouTube postez mai rar, postez maxim o dată pe săptămână, pentru că chiar nu e ușor să mergi și la sală, să și filmezi, să și dai tare antrenamentul, pentru că trebuie să faci asta, să faci și cardio și de multe ori n-ai chef, adică de multe ori mă trezesc și n-am niciun chef de antrenament și fac chestiile astea doar că știu că trebuie să le fac și mi-am promis mie că o să le fac și o să mă țin de chestia asta, pentru că sigur o să am o satisfacție mare când o să urc pe scenă și când o să mă văd definit foarte tare și în forma aia de concurs. Și imediat ajung la sală, așa că hai să ascultăm niște muzică ca să ne intrăm în mood. Băi, deci IDK, piesele lui astea noi mă rupe, deci foarte șmecher. Mai dai familie și mă apuc eu ochii. Bag în cariera ta e cea mai mare ghera. Asta e așa de critică. Dacă voi sunteți trei aici și o să cu front double biceps și Darius care face, eu mă uit la Darius. Că voi nu sunteți intrați în poziție. Pe ce sunteți pe tranziție, până din car, până tână, mai erau, lasă-i o chimbine, de dracu. Nu, trebuie să fie, adică prezența aia, să se vadă că trebuie să fie confident zona, nu? Nu, a aruncat acolo, gentleman. Este gentleman. Toată gentleman. Ce-i dai? Aia să vedem gentleman, face the judges. Exact, nu, și acum pot să vă analizez vedeți. Toată timpul de rai. Toată timpul de rai. Front double biceps. Da, cam așa. Eu favorite classic pose. De aici l-am agățat și aici am transferat cea de greutate pe piciorul ăsta pe rolă mare, da? Gentleman face the judges. Poate atenție la aia. Poate atenție la aia. Back transfer.
Gata și posing cu băieții. Andrei, ce părere ai despre acest posing? Un posing extraordinar. Abia aștept să urc pe scenă și să nu mor. Sebi, ce de posing nostru? Bă, v-ați îmbunătățit posing-ul destul de considerabil de când am început și până acum. Contează numai să mai strângeți fesierea, așa, Am învățat cum să-i strângem. și să pozați pentru arbitrii, nu pentru oglindă. Cam asta. Tu ce ai de zis? Băieți, nu mâncați înainte de posing, că virăm. Are prezență scenică, rălală frumoasă, dexteritate, ambiție, consecvență. Deci, băieți și fete, evident că am terminat antrenamentul, am mâncat, n-am venit acasă. Am uitat să mai filmez orice, pentru că m-am luat cu alte chestii. Era să uit să filmez salata de după, deci asta e masa 3. Deci masa numărul 3, foarte low carb, după cum se poate vedea. A fost vreo dublă față de cât e aici. E o salată la pungă de la Lidl, ceva ce am găsit. Am tăiat și castraveți, am pus ulei de măsline, pieptul de pui, 150 de grame. Și merge, adică chiar enjoyable masa asta, sincer. Evident că trece prin mine una, două. Lângă un pahar de Fanta Zero de lămâie, frumos. Ascultăm o muzică, ne relaxăm, vorba aia. Bun, deci ce mai vreau să zic? Următorul lucru, mi-ar plăcea să îmi lăsați în comentarii ce idei de clipuri v-ar plăcea să mai fac din pregătirea pentru concurs. Efectiv, orice credeți că e interesant, ce vi s-ar părea interesant să vă arăt, puneți-mi întrebări, lăsați acolo în comentarii. Eu, după antrenament, am fost destul de low cu energia, sincer să fiu, mi-am făcut și cardio de o oră. După mi-am revenit și mi-am amintit că trebuie să fac și outro la clipul ăsta. Dau muzica mai încet. Mi-am amintit că trebuie să fac și outro la clipul ăsta. După ce mănânc o să urmeze să-mi fac o văzut pentru ultima masă. Acum e vreo ora 8:30 și o văzut probabil o să mănânc pe la 10, 10 jumate ca să n-am stres. Că mi se face foame până dorm și probabil o să mă culc. După 12, 12 jumate o să mă pun în pat și o să dorm. Dacă ați ajuns până aici, vă mulțumesc pentru vizionare și ne auzim la următorul clip de săptămâna viitoare.